amurgul se lasă în taină, trecând peste zorilor prag, se îmbrace cernita haină ce are pământul mai drag. Pe boltă răsar în lumină steluțe, mereu licărind, iar luna în veșmânt de regină se înalță spre cer strălucind. Orașul sub aripa nopții se lasă în tăcere ușor, un grup de iudei cu preoții se zbat în plăcerile lor. Era seara din urmă în care Iisus mai dorește să stea cu ai săi să mai facă o lucrare, să împartă cu ei dragostea. Sunt ucenicii toți la masă, îmbrăcați cu al iubirii veșmânt, e cina de taină aleasă, simbol pentru nou legământ. El știe că seara din urmă trăiește în duh suferind, lovit de păcatul din turmă, și plânge cu lacrimi pierbinți. Sunt clipe adânci și solemne, Ioan nu a simțit îndeajuns. Ce poate aceasta să însemne, se întreabă și plânge străpuns. Chiar seara din urmă să fie, întreabă și Petru mirat, Iisus cu mâinile pâinea le-o frânge și apoi le-o împarte duios. Tăcut își ascunde durerea, așa ca un tată de prunci, și blând le întinde paharul cu rodul din vița de atunci. Începe apoi să le spună că ceasul din urmă a sosit, că merge să moară în cuie și o clipă va fi părăsit. Au plâns cu toții atunci și toți ucenicii iubiți vedeau cât de grea va fi crucea și totuși erau împietriți. Își pleacă genunchiul în taină, se roagă acolo și plânge, sudoarea iese prin haină, pe față-i curpicuri de sânge. Deodată, un cântec în noapte despică tăcerea de plină. Durerea de moarte îl cuprinde, iar Iuda-i mărește amarul, pățarnic, când bine și-l vinde. Iisuse, e mult de atunci și astăzi mai mult am ajuns să știm cât de grea ți-a fost crucea, să știm pentru ce te-au străpuns. De aceea scădem înainte, cu ochii în lacrimi venim să-ți cerem iertare, Părinte, și apoi să ne împărtășim. O lasă-ți iubirea cea mare, puterea măreței porunci, Iisuse, să simtă fiecare că Tu ești prezent ca și atunci. Vorbește-ne încă o dată, mai cântă și astăzi cu noi, să simtă biserica toată să curgă iar harul și voi. Iisuse, e vremea din urmă și-am vrea sus în cer să zburăm și acolo în locașurile acelea din nou rodul biței să-l bem. Tânjim cum tânjește pământul în seceta anilor grei, dar vrem să păstrăm legământul, că știm că ai să vii să ne iei. S-a copt rodul biței, Iisuse, și holdele par aurii, mai sunt încă taine ascunse și totuși noi știm că revii. Dorim să ajungem acasă, așa cum odată ne-ai spus, să fim toți cu tine la masă, la cina din cerul, Iisus. Amin.